Bine, draga mea, arăți excelent. Ne pregătim pentru călătoria către Gyeonggi cu și pentru ea și o vom însoți să ne arate pe lângă ceea ce ne-a arătat în punctele cu care s-a prezentat, ce are în afară de ceea ce ne-a prezentat în fizic, unde o să te conducă Mari în dorința ei pentru a înțelege mai mult în experiența din fizic. Foarte bine, draga mea. Gheonchi, tu din fizic poți să lucrezi odată cu noi când observi sau simți, dacă simți nevoia, nu este neapărat necesar, numai dacă simți asta. Reia o respirație profundă, mare, o cauți și te conectezi telepatic cu Gheonchi subliminal. 1, 2 și 3. Îmi spui cum o percepi, cum o vizualizezi. E mică. Da? E mică. Cât de mică e? 4-5 ani. Da. Unde observ în fizic sau metafizic? Fizic. Fizic, în acest timp? Sau? Nu e în timpul ăsta. Observă Pentru că ce are timp. fustă îmbrăcată cu o rochiță lungă, cu fustă lungă și înfoiată. Mm. Nu e din timpul ăsta. Conectează-te cu ea Da, și întreabă cum o cheamă. Josephine. Josephine. Franța. Franța. În ce an percepi? Se apare informații în fața ta acum. 1883. 1883. Observă pe Josephine. Este cu cineva împreună? Unde se află? E într-o cameră, Da. iar e un pătuț acolo. Un pătuț cu un fel de balansoar. Iar în pătuțul ăsta e un copil mic. Fetiță, băiat? Observă. Băiat. Băiat. Nou-născut? Da, e în fașă. Să aibă vreo 3 luni. 3 luni. Vine mereu să se joace cu el. Se uită la distanță. Se joacă cu el, se uită la distanță, stă lângă el. Dar Da. Josephine e bolnavă. Ce problemă are Josephine? Fizie. Poți să repeți? Fizie. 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 Da, da. Fizie. Fizie. Cum se manifestă această boală? E tuberculoză. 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 Da? Este pe copil. Poți să repeți? Tușește pe copil. Tușește pe copil. Da, continuă. Copilul se îmbolnăvește și moare. Da. Și ea moare mai târziu, ca când are vreo 10 ani. Observă când moare copilul, fratele, moare la puțin timp. Deci l-ai văzut la 3 luni și... Moare cam 6-7 luni. 6-7 luni, iar Josephine moare la 10 ani. Da. Observă momentul când moare fratele. Acum ești acolo.
Observă pe Josephine și observă părinții, toți cei din jurul acestor 2 copii. Părinții sunt disperați, ea e disperată, sunt toți disperați. Acest băiețel apare în viața de Gheonchi? Da, Cine este? sora ei. Sora ei? Da. Ok. Se repetă povestea. Da, în alte condiții, dar se repetă povestea. Sora ei care a decedat la o Da, vârstă fragedă, da? La aproximativ 1 an. Ok. da. Deci sora este... Cum îl cheamă pe băiețel, pe fratele lui Josephine? Byron. Byron. Ok. Observă acum momentul morții lui Josephine. Da. Ești cu câteva momente înainte de a muri. Oprește timpul și spațiul. Prezintă-te, spune cine ești. Din Da. ce timp ai venit și spune-mi cum se simte, întreabă cum se simte. Sunt fericită. Pleacă. Sunt fericită. Îmi pleacă cu frățiorul ei. Cu frățiorul. Frățiorul e lângă ea. Ok. Oprește timpul și spațiul. Este fericită și observă, hai să-i observăm câmpurile, câmpul energetic al lui Josephine. E mereu prezent băiețelul ăsta, frățiorul. Frățiorul este în interiorul câmpului energetic sau pe lângă ea? În interior. În interior. Ne întoarcem înapoi când a plecat frățiorul și observă din acel moment până moare Josephine, frățiorul iese afară sau este direct în câmpul ei? În început era în afară. Pe la câți anișori a intrat în câmpul ei, lui Josephine? În 7-8 ani. 7-8 ani. Ok, a intrat în câmp. Ok, continuă. Cum se manifestă frățiorul când intră în câmp? Dar înainte de a vedea cum se manifestă, cum i-a dat permisiunea în energetic Josephine să influențeze câmpul, să stea în câmpul ei? Vină. Vina. Moție de vină. Vina? Pe ce fond? Observă ce fel de vină observi Că l-a omorât ea. că l-a omorât? Da, pentru că iau bunica. Bunica o acuza că... Repet aceeași poveste. Bunica o acuza că l-a omorât. Că nu trebuia să se ducă în cameră. Că nu trebuia să se ducă la el. Trebuia să stea departe, trebuia să fie ea moartă, nu copilul. Ok, bunica ai spus mai devreme că se repetă povestea, apare în viața de Gheonchi? Da. Cine este? Bunica din partea tatălui. Să refaci un scenariu. E același. Același. Aproape e același. Cu mici diferențe, dar e la fel.
Ok. Deci bunica o acuză de moartea fratelui. Observă-l pe frate. O acuză pe Josephine în momentul... Am înțeles, ai spus că pe fondul vina devine Da, o cu... acuză și fratele. Observă acuzațiile fratelui doar pentru că o învinovățește mai omorât sau... Că puteam să fiu și eu mare ca tine. Uh-huh. Puteam să mă joc cu tine. Puteam să cresc. De fapt, el crește împreună cu ea. Deci când a murit era un bebeluș. Când, pe măsură ce ea crește, crește și el. Îl văd la 2 ani, îl văd la 3 ani, îl văd pe măsură ce crește. Decesul lui Josephine este cauzat de fratele prin faptul că influențează câmpul energetic? I-a grăbit Sau doar moartea. vina? I-a grăbit moartea. Pentru că ea oricum are tuberculoză. Putea să ajungă până la 20 de ani. Asta, ok. Deci a scurtat viața cu 10 ani. Da. Observă-l pe frățior, da, pe Byron, atinge-l și citește ADN-ul. E un dezincarnat, un uman. Uman. Un ADN uman, da. Uman. Ok. Citește și ADN-ul lui Josephine. Uman. Uman. Ok. Acum, Mari, observă-i părinții lui Josephine. Apar în viața de Gheonchi? Caută-i părinții din viața. Părinții nu îi văd, văd numai bunica. Există o cauză? De ce Nu are sunt părinți? De ce nu apar părinții? De ce nu e... Nu-i văd în viața actuală. Nu-i vezi părinții de atunci din viața de Josephine, nu-i vezi în viața de Gheonchi? Nu. Ok. Foarte bine. Hai să mergem la momentul morții, ne întoarcem înapoi, progresează timpul, observă când Gheonchi mi-a spus că e fericită că pleacă, este cu frățiorul. Da. Observă momentul, pe unde este sufletul? Prin partea superioară, prin torace, prin gură, din partea superioară în sus, gură, torace. Are o importanță în acel moment, deci, din punct de vedere energetic, că este prin torace, o semnificație? Nu. Nu. Eu nu o văd, dar pe acolo iese, dar nu eu văd. Observă acum pe frățior și unde pleacă? Pleacă împreună cu el, el o conduce către un spațiu, o plajă la marginea o plajă. Acel spațiu îl creează cine îl găsește sau e creat? E creat de el, de frățior, e un spațiu de joacă, o plajă la marginea unui lac. Iar aici se joacă amândoi împreună. Ok. Rămân în stadiul ăsta de 10 ani și ea are 10 ani și el cam 3 ani îl văd așa. 3-4 ani. 3 ani. Ok. Deconectează și venim în această viață, aici în prezent, al lui Gheonchi și observă pe Gheonchi subliminal, pune în fața ta. Da. Te recunoaște? Nu prea. Prezintă-te, spune cine ești, arată-i. A cerut o sesiune în fizic. Eu pe Gheonchi, chiar dacă ies să o văd în zilele noastre, o văd tot îmbrăcată în haine de epocă.
Mhm. O văd o tânără la 30 de ani îmbrăcată în haine de epocă. Ok. Identifică este un alt timp, o altă viață, în care Gheonche din fizic, din aici de unde vorbesc, ne arată. Conectează-te cu ea și întreabă. Ce ar fi putut să fie? Ar fi putut să fie? Da. Mhm. Ok. Ar fi putut să fie. Ce s-a întâmplat? De ce nu ai experimentat acea viață? Sau care sunt cauzele? De ce Da, ar fi n-ar exact. fi putut? Ar fi putut să fie o tânără Da. care 18 ani să fie avut, dar care se ducea la școală, studia. Observă ca înainte de a înainta, este e o linie temporală paralelă cu aceasta. Nu, e aceeași din urmă. E ceea Mhm. ce ar fi putut să fie, dar nu a fost. Care este cauza ezoterică subliminală? De ce nu a fost? A Mhm. murit Mhm. A prea murit devreme. Deci e conștientă că a murit prea devreme asta. prea devreme. Asta îmi transmite, că moartea ei nu e o moarte normală, nu natural, nu Cere normal. permisiunea și să ne arate. Această viață ar fi putut să fie o tânără. Ar fi putut să fie acea viață. O tânără care a decedat la vârsta respectivă. 1, 2 și 3. Ești acolo. Ar fi putut să fie o tânără care ar fi studiat, s-ar fi dus la școală, la universitate și ar fi putut descoperi un tratament pentru tuberculoză și s-ar fi putut trata. Tratament pentru tuberculoză. Interesantă. Da, foarte interesant. Dar nu. Hai să observăm în felul următor. Pune în fața ta viața de Josephine și această viață, putem vorbi de o altă viață? Da. O altă viață, Josephine, o altă viață în care ar fi putut să descopere tratamentul pentru tuberculoză. Da. Uite-te la ambele vieți, între aceste vieți și observă parcursul de la Josephine, a ieșit, a rămas în acest spațiu, cum ajunge în această viață când ar fi putut descoperi acest tratament. Nu ajunge. Deci asta ar fi putut să fie dacă n-ar fi murit. Dacă n-ar fi murit, dar... vorbim tot de viața de Josephine? Da. Interesant. Observă viața de Josephine. Încă o dată ne întoarcem. Regresează înapoi. Ce legătură este între viața ar fi putut să fie, să descopere acel tratament, are legătură cu un vis din viața de Josephine de a descoperi tratamentul sau o creație, un construct? Sau observă acel spațiu în care a fost cu frățiorul o perioadă, da? Observă dacă a creat un alt spațiu sau a fost creația din acel spațiu când a rămas. Pentru că cu frățiorul mi-ai spus că cu Byron a stat o perioadă de 3 ani în acel spațiu după ce a plecat din viața de Josephine. Nu înțeleg puțin aici ce ar fi putut să fie. Deci dacă ea nu ar fi murit la 10 ani, ar fi avut viața asta în care ea se ducea la școală, la universitate, devenea o tânără studioasă, un om de știință și descoperea un tratament,
cu care să trateze tuberculoza și îl experimentam primis pe ea și se trata de tuberculoză și nu mai murea la 20 de ani și mergea înainte și viața ei era o viață de succes. Dar între timp ea a murit la 10 ani și viața asta nu a putut să o experimenteze. Deci era visul ei să descopere tratamentul de tuberculoză, studiind. Da, asta urma să se întâmple. Ok. Vino în prezent, deconectează-te de tot și de toate. E un regret ăsta. Regret. Avem un regret, vinovăție. Da. Ce altceva mai percepi din acea viață cu tot ce am investigat până în acest moment? Vinovăție că a murit, că a fost acuzată de bunica, că l-a omorât pe frățior, da? Vina și din partea frățiorului, regretul că nu a trăit să descopere acel tratament. Abandon. Un abandon. După moartea frățiorului a fost abandonată. Părinții, din cauza durerii, au neglijat-o. Iar l-a implicat pe un abandon, iar bunica a acuzat-o de moartea copilului și a îndepărtat-o tot abandon. Acuze. La acuzele pe care i le-a adus bunica, ce mai percepi în afară de vinovăție? Abandonul, acuzele bunicii, observă-i câmpurile. Ce percepi? Ca și programe... Că nu merită să trăiască. Nu merită să trăiască. Ce altceva mai observi? Și tot ce e legat de abandon, de vinovăție, de nu merită să trăiască, de dispreț, de... Dispreț. Ok. Da. Mânie, observă, furie, observă. Mânie, furie, sunt toate băgate în gama asta, da. Da. Mânie, furie. El era băiat, era moștenitorul familiei. Ok. Da. Ok. Pune-o pe ghionche subliminal în fața ta. Ești deconectată total de acea viață. Josephine. Și conectează-te cu esența ei pură și verifică ADN-ul, deșifrează-l, construiește forma originală aici, din prezentul de unde îți vorbesc. 1, 2 și 3. Îți apare pe un ecran mental sau îmi descrii cum îl percepi tu? E umană. 100%? Da, e 100% umană. Ok. Observă-i câmpul. Nu e lângă ea. E în afara ei. Nu e lângă ea, la ce te referi mai exact? La sufletul, partea, esența? Partea subliminală? Nu, esența ei e în interior, dar Afară ce? Surioara. Surioara e cu ea. Lângă ea, dar cu ea, lângă ea. Dar mai ales în casă. În casă. Da. Da. În
în câmpul ei, observi, conectează cu informațiile surioarei, a spus că în 1978, a murit de plămâni, avea în jur de 1 an și Gheorghe ne-a transmis că a suferit foarte tare. Da, Această suferință a menținut-o pe parcursul vieții ei, da? vinovăție. Vinovăție, observă, are legătură, a memorat-o din această viață sau are legătură cu memoria din viața de Josephine? Sau S-a suprapus cu memoria. E o vinovăție în plus. La puterea a doua. Da. Vinovăție la puterea a doua. Da. Observă, hai să vedem, vinovăție, ce altceva mai percepi? Când a murit surioara în această viață. Și uite-te, până în acest moment, de unde eu îți vorbesc, și Gheorghe este cu noi, în fizic, în lucru. Uite-te peste toată viața ei, din momentul morții surioarei. În momentul morții a preluat-o, are grijă de ea în eter. Are grijă de ea. Cum s-a creat această grijă cu Pe fondul surioara? vinovăției. La puterea a doua sau la Puterea a doua? puterea a doua. S-a activat memoria din acea viață sau surioara s-a conectat cu memoria? Sau a venit cu ea? Deci au venit deja la pachet, dar viața asta aproape că se repetă cu cealaltă și cam se repetă și condițiile. Eu o văd pe bunica asta care e o bunică, nu a vrut-o. A vinovățit-o și în această viață? Din momentul în care bunica văd că se duce pe la niște femei, da, care fac niște chestii. Din această viață vorbim, bunica din această. Ok. Care o bunică vitregă, în final. Da. În care ea să dispară. Gheorghe. În mod natural să dispară. Numai că nu dispare ea. Nu dispare copil. Surioara. Da. Care este cauza ezoterică subliminală? Observă pe bunică, apelează la acele femei pentru a dispărea Gheorghe. Are legătură că se repetă condițiile? Da. S-a activat memoria în momentul când este Gheorghe, a apărut în viața, s-a creat contextul să o cunoască? Ok, atunci hai să mergem la reîncarnare. La reîncarnarea lui Gheorghe pentru viața de Gheorghe, da? Că nu știm ce... La reîncarnare e tot cu frățiorul. Cel mai bine verificăm viața de Josephine este în acea viață, da? Terminat-o la 1883, din ce mi-aduc eu aminte. 10 ani, 1893, este în acel spațiu, observă din acel moment, din acel spațiu, până în aici și acum, câte vieți au avut împreună? Una, cu asta. Cu asta. Deci este experimentarea precedentă. Da. Ok.
Ești la reîncarnare, ești e cu frățiorul, observă cine sau cum se reîncarnează Gheonchi pentru această viață. O decide singură, o decide memoria acelei vieți de Josephine, o decide împreună cu frățiorul. O decide împreună cu frățiorul. Ok. Să o retrăiască și să trăiască experiența asta împreună din nou. Observă acel spațiu, este acel spațiu pe care mi l-ai descris, cu lacul, cu locul de joacă. Da, dar eu văd frățiorul ăsta, nu-mi place. Oprește timpul și spațiul. Acum. Are un râs care nu-mi place. Ai oprit timpul și spațiul? Da. Te-am pus să citești ADN-ul lui Baron și ai spus că este uman. În viața de... El e uman, da. Ok. Conectează cu toate informațiile de până acum, din această sesiune. Dar e cineva în spatele lui. Și urmărește, te reconecta cu ele și îngheață-l și observă care este sursa acelui zâmbet, a faptului că ție nu-ți place ceea ce vezi, ceea ce percepi, ce vizualizezi. E altcineva în spatele lui. Îngheață-l acum. Da. Studiază-l din toate părțile, sus, jos, lateral. Ai libertate de mișcare și încheasă tot spațiul energetic, toate structurile. Da, eu văd o umbră în spatele lui. Îngheață și umbra acum. Am înghețat-o. Ok. Și spunem, atinge-o, citește ADN-ul, citește informația din câmp și spunem ce este această umbră. E ca un demon. Demon. Mm. Ok. Ce ADN percepi? Descrie acest demon. Un ADN reptilian, dar e de categorie foarte joasă. O rasă foarte joasă. E la nivel de instincte primare. Okay. De consum, de energie, de devorare, de a pune în sclavie, de a fi stăpân, de a comanda, de a... așa-l văd. Când spui că este vechi, cu instincte primare, este din primii care au apărut ei? La asta te referi? Sau pentru că are acest instinct? O categorie nemiloasă? E o categorie, deci și reptilienii ăștia sunt pe categorii, pe grade de evoluție. Ăsta e un grad de evoluție jos, nu aproape de animale, deci nu are o evoluție extraordinară. E la nivelul unui animal feroce care vrea doar să se hrănească. Cum arată? Ca aspect? Da, ca aspect. Cât de înalt este? E înalt, la vreo 4 metri. 4 metri, da. Are coadă, are... solzi are... Solzi are. Coada eu nu o văd, coada. Poate fi și coada, dar eu nu o văd coada. Dar îi văd că are solzi și care... Are creastă? N-are creastă. Coamă? E acoperit tot de solzi, are un cap foarte mare, niște ochi roșii și dinții foarte ascuțiți, nări foarte mari și are un aspect
dominant. Ok. Poate să fie un draconian mai degrabă. Când ai citit ADN-ul? Deci poate să fie mai degrabă un draconian. Dar e tot un draconian tot cu instincte primare. Un dracu reptilian, dar pe instincte primare foarte joase. Deci de bază, neevoluat. Încă în stadiul ăsta animalic. Observ, cum îl cheamă? Groh. Ok. Acum observ Mari pe Groh de când este cu Byron, frățiorul lui Josephine. 1, 2 și 3. E o secvență prin, să zic, 1400-1300. E o secvență, îl văd prin niște mlaștini. E un bărbat, Byron, un bărbat cam la vreo 30 de ani. Da. Ea traversează niște mlaștini bântuite. Niște mlaștini bântuite, blestemate, bântuite. Oricum lumea le e frică să treacă pe acolo. Ok, observă dacă Gyeonggi apare în viața acelui bărbat de 30 de ani care traversează mlaștini bântuite. 1, 2 și 3. Eu cred că deci văd o femeie, dar nu are un rol important în viața lui. E de pasaj. Un personaj de pasaj. O întâlnește imediat după ce iese din mlaștină la un han, să zicem, o tavernă, un han, ceva de undeva unde se mănâncă, o tavernă, un han, Da, tavernă. Așa. Han, ok. Și imediat după ce iese de acolo, el intră, cere de mâncare, cere de băut, dar are o privire foarte ciudată, are niște ochi roșii și bate cu pumnul în masă să primească. Da. Acel bărbat are ochi roșii. Cineva de undeva îl întreabă, da, de unde vii? Și spune, am traversat mlaștinile. Și atunci toți se îndepărtează de el, trec într-o parte și alta. Și văd că atunci se încrucișează privirile cu ea, care era o cârciumăriță. Da. Ca o imprimare, ca o memorie se creează, dar nu se termină totul acolo. Adică el pleacă, își mănâncă, pleacă de acolo și se duce pe drumul lui. Nu se mai întâlnesc. Ok. Observă care este primul contact între Byron și Groh. Are legătură? În mlaștină. Observă momentul. Cum se întâmplă acest bărbat de 30 de ani, traversând mlaștina, cum îl agasă pe Groh? Sare pe el, efectiv. Ce-i permite? Observă în detaliu. Frica. Frica traversării acelei mlaștine. Frica, da. Frica de moarte, frica... Aude tot felul de zgomote, de mirosuri, sunt zgomote urâte, sunt mirosuri, pe urmă e legenda în spate care îi interzice, legenda care îi mărește frica, dar îl văd că era obligat să treacă prin... Ok. Am înțeles. Deconectează-te și acum conectează cu toate informațiile. Facem o verificare.
dacă există o legătură energetică de orice umană, organică, tehnologică, între Groh și Gheonchi. Uite-te peste Da, toate sunt lanțuri. viețile și observă dacă există vreo legătură energetică, o permisiune, orice între Groh, demonul Groh și Gheonchi. Acum, uite-te peste toate viețile ei. Eu nu văd direct cu Groh, între ea și Groh și demonul ăsta. Văd nu, deci între ei doi nu văd în mod direct. Mhm. Văd în mod indirect, văd oricum la Indirect. mijloc copilul ăsta. Există o legătură între ea și copilul ăsta, da. Mhm. Deci este o legătură indirectă între acest copil. Observă, Groh este conectat în aici și acum cu cineva din familia ei, în afară de surioara care a plecat, da? Cu bunica. Deci bunica și surioara. Ok. Deci am lămurit situația. Știm consecințele. Ce mai doresc să observăm? Bunica, conectează cu bunica, da, când a fost la acele femei, ești acolo. Care a Da. fost cauza subliminală ezoterică pentru a cere acel ritual? Este bunica? Este interferența bunicii cu Groh? Este interferența surioarei? Sau este memoria care scenariul să se repete? Care dintre acestea? Cum se creează? Eliminarea ei pentru a rămâne numai surioara. În felul ăsta, fiul ei are familia lui adevărată, de sânge. Ok. Foarte bine. Deconectează-te și conectează-te cu Gheonchi și prezintă-i toate aceste informații. Spune cine ești, prima dată, cere-i permisiunea, dacă este de acord, arate că a cerut această sesiune cu și pentru ea. Da. Ok. Descrie un ecran și infuzează-i toată informația din această sesiune. 1. Introdu. Este de acord să urmărească? Da, urmărește. 2. Vizionează. Și 3. Da. Mă las să vorbesc cu Gheonchi? Subliminal? Da. Ok. Gheonchi, hello! Draga mea! Da. Ce părere ai din informațiile pe care ți le-a arătat Mare? Din toată această sesiune? Sunt surprinsă. Și mi se face frică. Unde simți frica? În piept. Vrei să scoatem, ești de acord să scoatem această frică? Dar înainte de a scoate această frică, aș avea o întrebare. Vrei să lucrăm cu și pentru tine în această sesiune pe care tu ai cerut-o? Fizic? Acum lucrăm cu tăi în energetic. Ok. Ești sigură? Da, sunt sigură. Ok. Hai să scoatem această frică, Gheonchi. Să Cum vedem fac? cum ne simțim. Ok. Cu palmele tale energetice, pregătește-le, pune intenții acum și prin intenție comanzi ca toată frica din corpul tău energetic să se adune într-un loc. Tu decizi, tu alegi locul din corpul tău energetic. Acum. 1. Pune intenția, dă comanda. 2. Și cu palmele tale energetice faci mișcări circulare și dirigezi toată acea frică într-un loc din corpul tău, în piept.
și la 3 iese și se lipește de palmele tale energetice. 3. Deschide un portal tifurnal, aruncă toată frica acolo și închide portalul. Ești ok, Chianchi? Bine. Ok. Ți-a fost rău? Descrie cum a fost eliberarea de frică. Mi-a ieșit pe gură Mhm. și am Fără. vomitat tot în mâini. Mhm. Uite-te la mâinile tale energetice. Sunt curate când ai aruncat tot? Hai să facem în felul următor, Gheonchi. Creează un portal, este spațiul tău personal, intră acolo și creează o cascadă. Miros. Cascadă. O cascadă, ești la munte. La poalele unui munte este o pădure frumoasă, aer curat. Respira acel aer curat și ești sub cascadă și acum observă cum te curăță. Ok, lasă să scurgă apă și în gură și scuipă tot ceea ce clădești. Gura, spală-ți palme, scuipă, spală-ți tot trupul și observă cum apa curge pe tine, cum respiri și simți această eliberare. Eu mai număr încă o dată la 1 până la 3 și toată această frică iese total din corpul tău energetic. 1, 2 și 3. Apa te curăță, te energizează și te simți revigorată. Simte și respiră acel aer de la munte, din acea pădure. Observă-te. Cum te simți acum? Un pic amețită, dar bine. Da? Pentru că ai Mă simt eliberat, bine. Ai eliberat o energie grea care ți-a provocat vomă. Mai simți acea vomă în gură? Nu. Mă simt un Uite-te. pic amețită. Ok. Hai să facem în felul următor. Ieși din de sub cascadă, așează-te pe o piatră sau pe malul acelui râu. Ok. Respira aerul, așează-te. Ok, ești la orizontal. Și observă cerul, ascultă păsărelele, ascultă zgomotul, cântecul cascadei. Respiră profund. Și în timp ce respiri, te echilibrezi. Respiri echilibrul și expiri dezechilibrul. Inspiri echilibrul și expiri dezechilibrul. Cum te simți? Bine. Acum te-ai echilibrat, nu ești amețită. Nu mai sunt amețită. Ok, draga mea. Acum observă-ți corpul mental, emoțional, sexual. Cu ce începem? Sexual. Cu cel? Sexual. Sexual. Ok. Cum îl percepi? Cum îl vezi? Îți atrag atenția că ești în ceață. Ești în spațiul tău personal, nimeni nu este decât Mari și eu. Mă vezi și pe mine, acum am apărut. Ok? Deci Ceață. în ceață. În ceață. Ok.
Atinge acea ceață și citește informația. Există o cauză? E ca o pânză de păianjen. Da? Pânză de păianjen. Continuă. Care? Ce creează în corpul sexual? Blocare. Blocare. Tot ce vorbeam de blocaje. Blocare. Continuă. Ce îți creează acest blocaj sub formă de pânză de păianjen și înceasă pe corpul sexual? Observați. Observați primele chakre. Blocare. Negru. Nu se mișcă. Nu se mișcă. Nu se mișcă. Negru. Da. Blocare. Care este cauza ezoterică, subliminală a acestei blocări, acestui blocaj? Atinge și te conectezi cu toată informația. 1. Mi-a venit abandon. Abandon. Da. Ce altceva? Scoate, conectează-te cu subconștientul tău, inconștientul tău și pune intenția să iasă în fața ta tot fișierul vis-a-vis de acest blocaj. Apare unul câte unul pe un ecranul tău mental. 1, 2 și 3. Acum! Pe un ton autoritar și tu. Hai, Gheonchi. Ce ți apare? Abandonul? Părinții. Părinții? Da. Părinții din viața de Gheonchi sau? Părinții din viața cealaltă. Din viața cealaltă de Josephine. De Josephine. Josephine. Ok. Dar și din viața asta. Și din viața asta de Gheonchi. Observă. Numai tatăl. O să repeți? Numai tata. Numai tata? Din ambele vieți? Nu, în prima mama și tata, în a doua mai tata. În a doua numai tata. Care tată? Care m-a concept. Da. Okay. Abandon. Abandonul. Ok. Ce formă are acest abandon? Cum îl percepi tu? Pune-l în fața ta și îi dai comanda să... Nu știu cine sunt. Nu știu cine sunt. Da. Ce altceva? Cu iubire către tine, Gheonchi, lasă să curgă eliberarea. Lasă să curgă informația. Este acolo. Este stocată bine, imprimată, tatuată. Respiră profund și lasă-o să iasă pe ecranul tău mental. Nu știu cine sunt. Abandonul părinților. Ce altceva? Nu știu de ce am venit. Nu știu de ce am venit. Da, continuă. Nu știu ce fac aici. Ce fac aici? Continuăm. Uită-te cu atenție. Descifrează fișierele tale. Sunt ale tale. Sunt lângă tine. Te ascult și te cred. Mi-ai spus, înainte de sesiune, că îți dorești să înțelegi toată frica, timiditatea
sentimentul de vinovăție excesivă din viața de Gheonchi. Lasă acum! Lasă să curgă informația. Lasă să iasă, scoate-o. Ești puternică. Tu știi cine ești. Tu știi cine ești, Gheonchi? Gheorghe, la ce te uiți? Vorbește cu mine. Nu știu cine sunt. Ce-ți mai este, Gheorghe? Observă dacă este... Care este cauza faptul că ești foarte empatică? Ești foarte empatică sau ești foarte, simți milă? Vină. Vină? Vină. Uh-huh. Care este cauza? Din vină. Din vină. Mi-ai spus înainte de sesiune că o vină excesivă. Sunt vinovată de tot. De toate. De tot și de toate? Da. Din toate viețile sau? Nu știu din asta. Ok, lasă-mă cu Mari. Mari, Da? ce observ când i-am... E că din ceața asta care o are în zona sexuală, în zona organelor sexuale, practic ceața asta îi cuprinde tot corpul, inclusiv capul și nu o învăluie, nu reușește să comunice, să exprime, să... E blocată. Se exprime. Atinge acea pânză de paianjen. Da. Acea ceață este organică, este tehnologică? E tehnologică. Descrie-o puțin cum acționează pe corpul ei energetic. O menghină. O Menghină. menghină care blochează impulsurile nervoase, blochează, da, impulsurile nervoase. Când se activează? Este activată de ceva, de cineva sau? Mi-apare că e activată de dezincarnatul ăsta care e lângă ea. Surioara? Surioara care înainte era fratele. Da. E același dezincarnat, da. E același dezincarnat și văd că oare de la... Asta vreau să te întreb. De unde la... oare? Deci de la demonul ăsta, de la care îl ține prizonier, nu? Care e interferat el. El ia. Surioară. Deci Vorbim de surioară. Da, surioară. Deci groh prin frate surioară, da? Da. O interferează pe sentimentul de vină și tot acel amalgam de emoții, da? Da. A interferat-o, i-a pus această pânză de paianj în plasă. Da. Putem spune o plasă neuronală? Pentru că mi-ai spus că se activează cu impulsuri. Ca o menghină sau cum o mă? Corectează-mă. E o pânză constrânge care oprește impulsurile nervoase ale ei, le oprește, le strangulează impulsurile și văd că ca prima zonă e zona sexuală, după care se împrăștie peste tot, inclusiv capul, ai zis? Capul, da, mentalul, da. Sexuală, și capul. Ce creează din punct de vedere fizic ca consecințe pe fond pe sexual, da, și capul? Pe sexual o lipsă de libido, de dorință sexuală, de
îl consideră inutil. Da. Iar pe măsură ce înaintează, la nivel mentalului, un blocaj, o amnezie, o ceață, o stare de ceață, de confuzie. Are legătură cu ceea ce ne-a scris ca punct în ultima perioadă am probleme cu memoria. O avea și dinainte, dar în ultima perioadă e mai accelerată, da? O stare de confuzie, de scufundare în gânduri care multe sunt induse. Sunt induse gânduri accentuate, multiplicate. Uite, acum am văzut, ca într-o oglindă spartă, nu? Când se multiplică și se divide. Oglindă spartă. Când ai spus că e scufundată în gânduri, această plasă are rolul de a o duce, ai provoca transa, de a o adânci? Da. Oglinda spartă, putem spune că îi distorsionează realitatea? Da, distorsionează realitatea, da, îi distorsionează realitatea, dar o ține, mai ales o ține nu prizonier, o ține blocată într-un punct fix, blocată. Nici înainte, nici înapoi, nici în spate, nici în stânga, nici în dreapta, nici sus, nici jos, e undeva împrăștiată în toate părțile? Da, împrăștiată în toate părțile, dar blocată, în care nu are mișcare, nu are, blocată. Fără mișcare. O întrebare, spui în procente. Cât funcționează în stare de prezent, primul număr ca procentual? Cât își experimentează? Între 10 și 20. Între 10 și 20, maxim 20. Puțin. Da. Nici măcar 50 nu are stare de prezență. Deci starea de prezență 10-20, în rest este scufundată în acest blocaj care îl creează această plasă la nivel sexual și mental, capul mental. Oglinda asta care ea o vede spartă, prin oglindă vede frânturi de adevăr, frânturi de situații pe care ar vrea să le rezolve, dar nu se poate mișca, nu se poate debloca, e Aceste blocată. frânturi de adevăr are legătură cu toate viețile ei sau cu viața actuală mai mult? Viața actuală. Cu viața actuală și familia ei, cu viața ei actuală, fiul. Mai ales fiul cel mare. Ok. Când spui fiul, te referi la zbuciumul ei, că nu mi-a venit alt cuvânt, de a trăi în acest context cu fiul cel mare? În situația pentru că sau face parte din caută un răspuns. Așteaptă un pic. Nu mai știu să zic în românește. Spune-l în italiană. Martor. E martorul la o acțiune care se întâmplă împotriva fiului ei, iar ea nu poate să reacționeze, nu poate să îl ajute, să îl protejeze. Deci este martoră. Deci ea este martoră la acțiuni, la ceea ce vede că se întâmplă cu fiul ei, la asta te referi. Da. Și nu poate să îl ajute sau să acționeze din cauza fiind aceste blocaje. Da. Observ. Exact așa, nu poate să acționeze din cauza blocajelor. Ok. Am înțeles. Observă, fiul cel mare are vreo legătură energetică în aici și acum cu Gheonchi, la tot ce am investigat până acum?
Legătura energetică Tot acest context. dar au legătură energetică. Legătura energetică există. E că dezincarnatul ăsta care e acolo atentează la fiul. Pentru a produce suferință? Produce mai multă suferință, mai multă vină. Putem spune că e o răzbunare? Putem să spunem, da, și ca o răzbunare, ca de multe ori dezincarnatul o mușcă pe ea pentru a-i produce mai multă durere și durerea provocată e mult mai mare dacă atentează la băiat. Deci, cum atentează la băiat? Observă. Caută un moment și observă cum atentează. Când îi creează acele episoade, are legătură sau? Da. Nu numai, deci îi creează stare de sănătate precară. Culminează cu stările de crizele care le are și nu numai. Da. Ce altceva mai observ și nu numai, când ai spus și nu numai? Acele stări și... Originea bolii. Originea bolii fiului cel mare are legătură cu... Are legătură cu dezincarnatul, da. Hai să mergem la acel moment 1, 2 și 3. Observă din exterior. Nu intră mai mult când avem acordul fiului. E ca și cum ar mușca din el. Din el, și la fiecare mușcătură îi se declanșează o nouă criză. Și observă-l pe demon, pe Groh. Îl provoacă să creeze aceste mușcături? Pentru că este o interferență. Groh provoacă, comandă dezincarnatul de a-i aduce mai multă energie și în felul ăsta acționează prin dezincarnat, da. Ok. Dacă am văzut mai devreme că nu are o legătură directă cu Gheonchi, acest demon însă îl manipulează pe frățior. Da. Atentează pentru a-i mări suferința lui Gheonchi, caută a găsit un punct. Observă ceilalți doi copii? Pentru moment nu sunt afectați. Nu sunt. Ok. Nu mai simt dacă te-am întrebat și bunica. Ai spus că are legătură cu... Bunica are legătură directă, aș zice, cu Grohe. Deci directă? Da, e directă cu el, da. Directă. Tot din acea viață sau e doar întreb, nu intrăm? Nu, e din alte vieți. În alte vieți. Ok. Foarte bine. Observă deci la corpul sexual. Mai observ și altceva? Aici băgăm și mentalul, da? Când am verificat mentalul. De fapt, le băgăm și pe toate, și emoționalul. Sunt toate învăluite în plasa asta, ca de o plasă de păianjen. Ai spus că tot corpul, originea, da? Deci punctul principal de unde s-a dezvoltat din sexual, după care a plecat peste tot. Ca o țesătură. Din ce în ce mai strânsă, din ce în ce mai strânsă. Da, din ce în ce mai strânsă. Și ca o pradă în pânza de păianjen, da. Da, corect. În care se zbate ca să se zbate, vede, dar nu poate să acționeze. Vede ce se întâmplă în jurul ei, dar nu poate să acționeze, nu poate să... La nivel energetic, în corpul energetic, ce observi? Mai are ceva ce nu-i aparține, ca implanturi sau orice altceva? În afară de această plasă? Nu văd altceva. Văd doar asta o văd. Această plasă are legătură cu memoria. Observ cu perioadele, în ultima perioadă, probleme de memorie. Ok. Observ
Mi-a transmis Gheonchi, din când în când mă întrece câte un fior rece. Îl simte pe el. Nu că îl simte. Spune că nu e plăcut, nu e neplăcut acest fior. Nu, intră în ea. Intră în ea? Intră în ea și o străbate. De ce afirmă, care este cauza, de ce? De ce a afirmat Gheonchi că nu e neplăcut acest fior? Pentru că îi dă voie să intre. Îi dă voie? Îi dă voie să intre tot din sentimentul de vinovăție, nu? Îi dă voie să intre. Și îi explică mai în detaliu pentru ca să înțeleagă Gheonchi, chiar dacă s-a văzut la început pe ce front a intrat. E sentimentul de vinovăție, dar și sentimentul de dragoste, pentru că dezincarnatul e sora. Sora ei și din sentimentul de vinovăție că a murit, din sentimentul de dragoste, îi dă voie să intre în ea, să o aibă grijă de ea. Ok. După care iese. Și... Când iese? Care e momentul când iese? Conștientizează? Nu stă... De ce nu stă mult? Observă. Când e în interiorul ei, da, observă. Se simte constrânsă, surioara. Se simte constrânsă, nu se simte în largul ei, preferă să fie afară și să acționeze de afară. Când e afară, are o atitudine mai ironică, răutăcioasă, ca un copil răsfățat, răzgâiat, care face răutăți fratelui mai mare și îi vin iertate toate pentru că e mai mică, e sărăcuță, e mai mică. Și pe fondul de vinovăție, deci o iartă. Și dragoste. Da. Și dragoste, da. Ok. Observă timiditatea? Timiditatea are legătură cu tot ce am investigat până acum? Sau este o altă cauză? E legată timiditatea de sentimentul ăsta de abandon de acum, de a nu fi, de a fi cât mai mică, de a nu exista, de a crea probleme, de a, cum să zic, să stea acolo într-un colț, să nu fie deranjeze pe nimeni, să nu vadă nimeni, să fie lăsată în pace, să existe și atât. Observă, are legătură cu faptul că, cum a afirmat Gheonchi, că am fost extrem de religioasă? Timiditatea, frica, vinovăția? O văd mai degrabă, nu, o văd că e din partea asta altă, că a fost abandonată de tată și e ca un sâmbure de neghină între ei doi, între familie, nu? Dacă n-ar fi, ar fi fost mai bine. Ok. Blocajele în aspectele vieții la serviciu și în căsnicie are legătură cu tot ce am investigat sau sunt alte cauze? Servici? O văd tot din bloc. Au legătură cu astea. Căsnicia ține în mod direct cu blocajul care îl are pe sexual, căsnicia. Plasa. În schimb, cu serviciul și în general, în socializare, în general, e pe sentimentul celălalt al abandonului de a nu fi dorită, nu? Nedorită, de a nu exista dacă nu ar fi fost mai bine. Deci sentimentul celălalt. Deci când tatăl... E interferența și frecvența pe care ea o creează prin acest abandon pe care îl resimte inconștient în tot ce a experimentat ea în această viață. Da, sunt amândouă, da. Sunt amândouă, ok. Cu tatăl, cu familia. Da. Ok. Legătura, soțul lui Gheonchi are legătură cu tot ce am studiat, constructul, tot ceea ce am investigat până acest... Nu-l văd. Eu în momentul de față nu văd. Ok. Foarte bine. Acum hai să rezolvăm, să vedem ce dorește Gheonchi, dacă vrea să le scoate. A scos doar frica.
S-a eliberat, s-a răcorit la cascadă. Unde a perceput Gheonghi? A văzut ce am mai investigat până acum? A văzut și n-a văzut chiar tot. Ok, întreabă, cere permisiunea din nou, dacă dorește să-i dăm și restul de informații vis-a-vis Da. de corpul energetic, corpul mental, emoțional, sexual și și contextul interferenței fratele Suriara, bunica Da. și acest demon Groh, da? Și Da. tot ce ne-a adus nouă în discuție, în lucru cu și pentru ea. Introdui în ecranul mental 1, vizionează 2 și 3. Le-a A văzut. vizionat, le-a văzut, da? Da. Ok. Ce părere are? Se recunoaște. Mă las să vorbesc cu Gheonchi. Da. Gheonchi, draga mea, Da. mai avem ceva important de rezolvat în sesiunea cu și pentru tine. Să mă scap de pânza asta care e pe mine. Vrei să o scoatem noi sau o scoți tu? Scoateți-o voi. Eu nu știu dacă o scot pe toată. Hai să încercăm. E munca ta cu tine. Nu ai încredere în tine? Eu am încredere în tine. Eu sunt lângă tine, atinge-mă. Crezi că pot să o scot eu toată? Hai să vedem. Dacă tu nu poți să o scoți, o scot eu. Sau o scoate mare. Noi suntem aici cu tine. Așa cum ți-am spus la începutul sesiunii, noi te însoțim în călătoria către tine, cu și pentru tine și ai fost foarte încântată. Mi-ai spus că sună bine. Conectează cu informațiile, toată discuția noastră, 1, 2 și 3, tot ce am discutat. Ai pe ecranul tău mental. Ai spus că sună bine. Vreau să scap de responsabilitate. Uite ce am mai descoperit. Responsabilitate. Fenomenal. A spus bine cine a spus că clientul este cel mai inteligent, că el este terapeutul, de fapt. Responsabilitate. Am dreptate când spun că doar te însoțesc. Ce părere ai? Ai dreptate, trebuie să fac eu. Atunci hai să facem. Îmi place atitudinea asta, da? Excelent. Hai să ne punem pe treabă. Noi suntem acolo, care cum vine îl luăm de ciufi imediat și dăm de pământ cu el. Păi ce? Ok, bine, draga mea, hai. Cu palmele tale energetice poți să spui cei mai gigantici magneți și poți să numeri tu și la 3 al tău, al meu, cum vrei, iese ușor, prin intenție, pun intenția. Acea plasă energetică care te constrânge, acea plasă de impulsuri care îți constrânge tot corpul energetic, cu toate structurile tale. Noi am spus 3, dar sunt tot ce însemni tu și ești tu ca Gheonchi energetic. Conectează toate informațiile, transmit eu ceea ce înseamnă structurile tale 1, 2 și 3. Că nu ai numai 3. Ai rămas mai multe. Ok. Am scos-o, da. Unele mi-a mai rămas pe mâini și a trebuit să o dau jos și peste ea. Să le arunc jos. Aruncă ca jos. o panză de păianjen, ca o pânză de păianjen care se lipește de tine. Toată. Creează alți magneti și hai. Scoate-o toată cu ceilalți magneți, aruncă-i tot jos, mai creează alți magneți. Hai. 1, 2 și 3 alți magneți. Scoate toată această pânză. Și facem în felul următor. Scoate în fața ta. Gheonchi, ascultă-mă. Scoate în fața ta ADN-ul. Acum. Și pune alți magneți pe palmele tale energetice și curăță vinovăția, regretele, abandonul. Este toate din ADN-ul tău, observă. Acuzele părinților, ambilor părinți,
tatălui, bunicii, fratele, surioarei, disprețul, mânia, furia, lipsa de responsabilitate, frica, toate temerile, frustrările, tot ce ai adunat până în aici și acum și observ, uite, m-am încălzit în palme, fă și tu. Haide, haide, curaj, curaj, că poți. Și 3. Ok, deschidem un portal tip furnal și aruncă magneții acolo, ce este de pe ADN. I-am aruncat. Aruncă Erau și de plini. jos. Erau, știu, și de jos, pe scai și jos. Le arunc și peste. Și I-am aruncat. Aruncă, închide portalul tip furnal. Erau ca vata de zahăr. Se și lipeau. Da. Lipicioase. Acum respiră. Profund. Hai să mai respirăm o dată armonia, echilibrul și expirăm dezechilibrele, dezarmonia din toate structurile tale. Observă cum începi să vibrezi, cum frecvențele tale încep să-ți cânte. Un cântec al tău, este cântecul structurilor tale, este cântecul lui Gheonchi. Observă. Frunze de albine. E frumos. Da, ok. Respiră profund și mai inspiră iubirea, pacea, încrederea, curajul. Inspire alegerea, deciziile care sunt doar ale tale. Expiră neputința, frustrările. Dă-ți voie, Gheonchi. Creează. Observă cum prin aripi. Uite-te la ele, uite-te la tine, observă structurile tale. Observă, așa cum spune Mare, că celulele cântă, dansează și se sincronizează cu tine. Și observă cum se sincronizează cu corpul fizic, cum se integrează, cum memorează. Respiră. Respiră încrederea și curajul. Pacea, iubirea, armonia, echilibrul. Dă-ți voie să simți asta. Iubirea de sine. Și scumpa mea, acum când începi să le simți, să vibrezi cu ele, să le integrezi, să le imprimi, observă când începi să le conții, cum se expandează totul odată cu tine. Respiră profund. Hai. Vorbește cu mine, Gheonchi. Spune-mi ce faci acum. Te văd concentrat? Te văd concentrată. Cum lucrează ADN-ul. Hai, spune. Să vadă și... se alinează, cum se pun la loc, cum se completează, cum se mărește, cum se umple, cum schimbă culoarea, cum schimbă forma, cum crește. Da? Are o culoare aurie. Da. Și continuă să-mi spui, povestește. ADN-ul se mișcă. Parcă sunt niște bucăți de Lego. Se pun unul peste altul. Un Tetris. Se alinează. Unul peste altul, unul peste altul, unul peste altul. Se completează. Se umplă găurile. Se crește în dimensiune. Se mărește volumul. Totul de aur.
Ce frumos! Care este cântecul tău acum? Cântecul lui Gheonchi. O vibrație. Mhm. Da, continuă. Vibrație de aur. Da. O, Seamănă un, cu o pasăre care cântă la noi? seamănă cu un fluierat într-o frunză de aur. Da. Memorează asta. Imprimă. Și acum, Foarte delicată, foarte delicat. dar în același timp puternică, rezistentă. Da. Solidă. Poți să repeți? Solidă. Solidă. Da. O coloană vertebrală. Mhm. Ok. Acum, Gheonchi, mai observă încă o dată dacă mai percepi cu degetele tale energetice, da? Ca o dactilografă, da? Scanează-ți ADN-ul, corpurile energetice, dacă mai percepi vreo condiționare. O condiționare majoră în ADN-ul tău, în care esența ta este limitată. Observă dacă limitarea este condiționată de tine sau de orice altceva, de orice natură ar fi. Observă. Observă dacă percepi legături. Cu arborele tău genealogic, conștiințe, cu egregoare. Eu spun și tu Astea sunt. sunt. Hai să le scoatem. Păi ce, nu facem treaba să fie treaba. Hai să le scoatem. Tot puneți alți magneți. Arbore genealogic. Tot ce ține de tine. Da? Că e lucru cu tine și pentru tine. Conștiințe, egregoare, legăminte, promisiuni, toate le aspiră, se lipesc de acei magneți gigantici din palmele tale. Poți să-ți mărești dimensiunea cât îți dorești tu? Hai, Le-am aspirat. aspirat. Deschide portalul tifnal și aruncă acolo. Observă cum se dizolvă, cum se topesc toate. Acum, ai făcut asta? Da. Hai să lăsăm deschis până mai vedem dacă mai percepi ceva. Acum observă dacă mai este o legătură între fratele surioara ta și dacă îl mai percepi. Ei. Da, cu ei. Bunica, pentru că prin ea, prin fratele și surioara, este aceeași, s-a creat legătura cu Groh, care Nu mai e. nu mai e. Nu. Verifică bine. Nu mai e, s-a rupt tot. S-a rupt tot, ok. Bunica, De departe. mama, Nu. tatăl, observi orice. Nu. Nu. Ok. Observă copiii, dacă ai cu soțul. S-au rupt. S-au rupt. Dorești să le transmiți informații? Da, mai ales copilului. Copilului sau copiilor? Mai ales la toți, dar mai ales copilului. Ok, celui mare, da? Da. Ok. Cheamă-i în fața ta. Hai să facem o reuniune frumoasă. Da. Ok. Pune-l pe fiul tău cel mare în fața ta. Prinde-l de mâini Da. și transmite mental în același timp tuturor copiilor, celor 3 copii ai tăi. Îl ții de mână pe cel mare și spune-i ce ai fi vrut să-i transmiți, fără aceste interferențe care te-au ținut într-o Îmi stare pare de... rău. Mhm.
Că Ok, suferi din cauza mea. ok. Ce spune fiul tău? Nu mă condamn. Hmm. Acum îmbrățișează-l de la inimă la inimă. Ne îmbrățișăm. Multă dragoste. Multă dragoste. Strânge-l tare și apăsa cu tot ceea ce Să nu simți. fac griji pentru el, îmi zice. Da? Ok, ce altceva îți transmite? Hmm. Că eu sunt mare, îmi zice. Eu știu că tu ești mare, da. Nu mai îmi fac griji pentru tine. Gata. Ok. Acum îmbrățișează-l pe fiul, al doilea fiu. Da, l-am îmbrățișat. Ok. Poți să-i transmiți ceea ce dorești tu. Și... Da? Da, Ok. am făcut. Acum pe fiica ta. Hmm. De ce zâmbești? Multe pupături. Pupături. Ok. Foarte bine. Ce îți transmite? Multă dragoste, multă voie de a trăi. Mhm. Ok. Acum cere-le permisiunea dacă își doresc portale individuale, spațiilor personale. Da, toți. Ia să rămas bun și invite în portalele lor. Au informațiile. Da, Închide-le. Pune-l pe soțul tău în fața ta. Acum. da. Îl prinzi de mâini. Cere permisiunea. Ne ținem de mâini. Ce simți, Gheorghe, acum? Cu noile condiții, cu tot ce ai lucrat? Simt că trebuie să mai dau o șansă. Ok. Spune-i asta soțului tău. Și dacă Da, e de acord să-i dăm și lui informațiile din sesiunea cu și pentru tine. le vrea. De vrea. Ok. Creează o cărțulie Da, și spune că acolo sunt informațiile, dacă când dorește să le citească. da. Te îmbrățișezi cu el? De la inimă? Avem 3 copii frumoși împreună. Da, Ok. Deschide și lui un portal, cere permisiunea, dacă dorește. vrea și el. Ok. Intră în portal cu cartea în mână. Foarte bine. Închide portalul și acum întrebare pentru tine. Cui mai dorești să transmiți informații? Eu spun și tu le transmiți. Da, Cere-le permisiunea la fiecare, da? Fraților, da, cumnatei, transmite-le mătușii și bunicii. da. Le trimit la toți. Mamei, Da, taților, tatăl observă da, la amândoi. la amândoi. Te văd botoasă. De ce? Nu, Nu? nu Mi sunt se pare? botoasă. Ce ai observat? Cred că intru în profunzime mai mult. Ok, transmite-le informații, creează-le portale, închide portalele Da. și lasă-mă cu Mare. Mare, Oh, da, da. când ai spus, când a spus Gheonche că intri mai în profunzime, intra în transă? Ce Simțeam mai adânc, mai în... are legătură cu eliberarea ei, a ceea ce a lucrat? Sau, observă, care este cauza de a intra mai profund? Era mai concentrată, mai concentrată pe ceea ce
privea, lucra? ceea ce L-am era în lucrat. fața Deci, ei. Deci analiza cu mai multă atenție ceea ce avea în fața ei. ceea ce îi dădeam ca indicații. Da. Importantă informație. Înseamnă că Gheonchi este atentă. Foarte atentă, dar atentă și la detalii. Era atentă la cine era în fața ei și comunica. Bravo, Comunica Gheonchi. informațiile. Bravo. Care este starea, observi, pe acest fond de atenție? Putem vorbi de o creștere a stării de prezență, de a fi atentă? Da, foarte mult, da. E ca și cum s-ar fi trezit dintr-un somn adânc, da, dintr-o... În ce procent observi? Primul număr, stare de prezență, de a fi atentă. 90, de la 90 încolo. O sări bine. De la Da, 10 acum 20. vrea Bine. să evalueze totul de la capăt. Cu noile condiții evaluează tot. Ok, pentru că ai pomenit de noile condiții. Observă, hai să vedem pe ceea ce a cerut în această sesiune de un lucru cu și pentru ea. Cum vezi relațiile, cum o vezi pe ea vis-a-vis de emoțiile pe care ea ni le-a prezentat, frica, timiditatea, mai observ pe această linie? Pe tot ce a lucrat? Eu nu le mai zic că e frică și timiditate. Eu le zic că e altceva. Ce anume spune? O selecție. Oho. Deci Bine. nu mai e timiditate și frică, e din contră, deci dacă stă departe de cineva, e o selecție pe care o face. Nu face din timiditate sau din frică. Selecționează, analizează, selecționează. Da. Fără a se mai implica emoțional, mental, cum o făcea înainte. Da. Cauza fiind de acea interferență. Da. Observă legătura cu serviciul ei, cu soțul, cu celelalte relații, copiii. Cu ceilalți, exact, am zis înainte, e o selecție. Cu soțul i-a dat de gândit acum. Trebuie să evalueze, să privească lucrurile din altă prismă, să le citească în alt mod, cu noile condiții. Deci are nevoie de timp acum. Au nevoie de timp. Acum observă dacă mai ieși în exterior, observă-i ceacrele. Oho! Frumoase ceacrele, funcționale. Funcționează toate. Al treilea ochi. Colorat. E zâmbitor. Al treilea ochi zâmbitor. Care face cu ochiul. Adică comunică cu ea și ea recepționează informațiile și văd că sunt într-o strânsă colaborare pe aceeași lungime de undă. Da. Ok. Toate structurile, tot ce însumează Gheonchi, observă din depărtare. Cum o vezi pe Gheonchi? Luminoasă. Mai observă o scanare rapidă, mai există legături firice? Eu în momentul de față nu le văd. Ok, foarte bine. Întreabă-o conectează-te cu ea și întreabă-o pe final de sesiune dacă vrea să-i transmită ceva, dacă are să-i transmită ceva ei înșiși pentru cea din fizic, cu tot ce s-a lucrat, cu tot ce a eliberat. Și să asculte instinctul. Instinctul. Și să se iubească pe ea. Și să se pună pe primul plan pe ea. Ok. Foarte bine. Rămâne în acel portal sau îi deschidem altul? Deschidem altul. Okay. Mai voios. Mai voios. Hotărâtă. Ok, să intri în acel portal, dar nu înainte de a-l face mingiuță pe cel de dinainte. Deschide un portal, poți să arunci tu sau l-aruncă ea în portalul tifunal? L-am aruncat eu deja. Ok, închide portalul, să intri în acel portal, să creeze din starea care este noua stare, care este acum, noua Gheonchi, cu tot ce a lucrat, cu tot ce a eliberat, vindecat. Da? Da. Orice. Cu cântecul lui Gheonchi. Melodia. Mult mai
prezentă, mai veselă, mai atentă la ziua de astăzi, Mhm. da? În Yes. prezent, Prezent, da. dar și mult mai are mult mai multă sete de informații. Bun. Bravo. Și să nu uite, transmite lui Gheonchi să nu uite să pună întrebări. Când pui întrebări, te conectezi cu informația. Să pună intenția, să pună emoția, cuvântul, gândul. Toate îi vor parveni dacă ea își dorește asta. Da. Ok. Închide-i portalul. Am închis. Mulțumește-i pentru această Ne-a călătorie. salutat. Am văzut că ai zâmbit. Da. Ok, draga mea. Acum, hai să-i creăm cilindrii Iuliana Blășteanu, cum spui tu, cu magnezi în interior. Să o punem pe Gheonchi. Casa ei, Da. cu tot ce este în granițe, tot ce ține de granițele casei ei, tu dorești? Da, cum să nu? Unul pentru tine, unul pentru casa ta, unul pentru mine, unul pentru casa mea. Da. Intrăm și start. Ne suntem gata. Gata. Ne scoți afară? Foarte bine. Uite-te puțin de ce râzi. Parcă am fi spălate toate cu perlan. E bine. Proaspăt. Proaspăt. Foarte bine. Uite-te încă o dată la Gheonchi. S-a prins ceva? Reziduri. Reziduri din casa ei? Tot la fel, reziduri, energii, statute. Ok. Acum deschide portalul Tifunar, aruncă acolo tot. Închide portalul. Gata. De ce râzi? Am făcut semn poarta prea mică și nu intrau și a trebuit să le îndes. Am mărit satul. Ok, au intrat, da? Au intrat, le-am îndesat. Închide. Am închis. Ok, foarte bine, draga mea. Hai să ne pregătim pentru a ieși din mediul hipnotic. Te simți bine, corpul tău devine în ce în ce mai puternic și energic. 3. Ești în prezent aici cu noi, draga mea. Oh, ce călătorie frumoasă și mi-a plăcut foarte tare cum a lucrat Gheonchi. Și cum ești tu comică, cum ne transmiți aceste informații, savurăm la maxim felul tău de a vedea acolo împreună cu clienții și de această dată cu Gheonchi. Gheonchi, îți mulțumim pentru că ești de acord să publicăm sesiunea. Vizionare plăcută, la revedere, mulțumesc. La revedere. Cu iubire mare.